Și bună dimineața la Cafeluță! Ne-am întors cu rubrica noastră favorită. Bună dimineața! Come stai? Molto bene, grazie. Cum? Como? Como? Molto bene, grazie. Cum? Ce avem aici? Unde suntem? De ce suntem? Ce facem? La micul dejun și băgăm o omletă corectă cu niște salate, cu niște brânză. Omletă corectă? Asta e o omletă corectă? Zici tu că asta e o omletă corectă? E decentă. E decentă? Da. Sau indecentă? Este decentă. Decentă. Cu niște verzeala zidurilor, euglena verde și pe acolo. Ulei de măsline. Chestiile astea, castraveți. patiseriile astea, Bă, nu știu, le-am luat în loc de alt side dish. zic eu că nu sunt bune. Dar par, Nu, trebuie să le iei cu mâna. Nu, trebuie să le iei cu mâna. Nu zic eu că nu sunt bune, că deja le-am gustat. Nu sunt cu brânzică, nu sunt cu nimic, sunt doar niște Dar hârtii. scrie pie with cheese. Da. Niciunică. Da. Nu este niciun pie with cheese. Ca și acest hotel de 4 stele. Sigur. 2 margarete. 2 margarete maxim. Bă, măcar ți-ai luat cafeluța de rigoare, măcar ți-ai luat o limonadă de rigoare, măcar ți-ai luat niște pancakes-uri din astea, care nu sunt chiar pancakes-uri, și acolo o multitudine de dulcețuri și ciocolateuri și așa mai. Eu mai plin așa ca de obicei și cu un nou ochi și cu niște chimicale din astea pe care n-ar trebui să le... Asta îți sparg dinții, efectiv. Da, sunt mult prea tari, dar nu la modul bune, mult prea tari la propriu. În orice caz, ce să zic, mergem cu cafeluța înainte și cu Dumnezeu. Numai bine, sănătate. Ne vedem mai târziu, poate, cu desertul. Da, de fapt, desertul e aici. Ne vedem atunci fără desert. Sau vedem cu ce ne vedem, dacă ne mai vedem. Sper să ne vedem, totuși. Hai, poftă mare. Și luați cu pâinică, sau mai bine Spor la măslinuță. călăvie. Spor la măslinuță. Spor la măslinuța de rigoare. Wow. Dar uite, ești îmbrăcată în măslină. Nu cumva tu ești o măslină? Hai, numai bine. Hei, salutare din nou, prieteni metaversați. Aici, prietenii voștri metaversați. Un metavers. Este o nouă zi, dar este o zi mai bună din punct de vedere al soarelui. Mă rog, tot e un orișor. Relativ, da. Cred că e la fel. Cred că e la fel. Am ieșit pe plaja din fața hotelului nostru, plaja privată, cică. Nu știu cât de privată este. Cred că asta era. Asta era, nu? Nu mai e privată, E non-privată, da, e la liber. Aici ar fi trebuit să fie niște șezloange din partea hotelului. Nu mai sunt, probabil că fiind sfârșit de sezon, le-au luat de aici. Aici este o piscină părăsită momentan. Cred că asta aici ar trebui să fie. Cred că asta e din partea hotelului, cred că zona asta de aici. Uite ce era verbiut. Cred că asta e piscina din partea hotelului. Cred, nu știu, zic și eu, habar n-am. În orice caz, așa se promovau. Hai să mergem mai între apă. Se promovau că ar avea și o plajă privată. Mă rog. Tu n-ai merge chiar pe apă? Mergem pe nisip atunci. Da. În orice caz, vremea pare că e mai ok astăzi, e mai călduț și marea. Nu știu dacă mai bate atât de tare. Corect, că se vede asta și în valuri, nu mai sunt valurile alea de ieri, e mai liniștită și uite ce culoare frumoasă turcoază are apa aici la mal, exact ca la Vama Veche. Mi-aduce aminte foarte mult de Vama Veche. Partea aia se văd foarte frumos cum coboară în apă malul, foarte frumos. Asta îmi place mult la greci, că ai combinația asta și de... La greci. La greci, așa, la bulgari. Dar și la greci. Și la greci. Ai combinația asta de alb împădurit care coboară domol în apă, ceea ce e superb. La noi e plat. Nu la fel de superb. Și mergem așa poticnel încolo spre zona aia de tracțiuni. Mai facem un mic antrenament, că am și mâncat, trebuie să facem și un antrenament. Vedem ce mai facem, poate facem și o alergare. Astăzi, ieri n-am făcut alergare. O alergare pe plajă este super recomandată pentru oamenii cu probleme de articulații și în același timp să evitați pe viitor problemele de articulații. E recomandat să alergi pe nisip, pe plajă, ai și aerosoli ăștia superbi. E
mai bine și mai frumos dată nu există. Deci chiar dacă ajungeți la mare și aveți poftă de o mișcare, o alergare frumos pe malul apei. E cel mai recomandat de doctor. Dar atenție, în orice doctor, că mai sunt doctori ăștia, Bode, Ciucă, ăștia nu sunt doctori adevărați. Nici nu știu dacă sunt doctori așa, nu prea, e chestia cu plagiatul. Deci medicul dumneavoastră vă recomandă așa ceva. Uite ce frumos aici se joacă copiii un volei mixat cu tenis de picior. Aldo Supermarket, aici e un Aldo Supermarket la care am încercat noi să cumpărăm ceva, dar A fost o experiență, magazinul groazei. remarcabilă. De ce? Remarcabilă. Păi eu ne uitam și noi la niște sucuri naturale și am observat Cu stupoare, cu stupoare că se oferea gratis la fiecare bonus, da? bonus, la fiecare sticlă diverse gâze din tot insectarul. Unele vii, altele moarte, depinde. Dacă Băi, mai era un vrei. frigider acolo, era plin. Doamne. Merita filmat. Plin de gândaci, unii pe spate cu burta la soare, mă rog, acolo era frigider, deci cu burta la frigider. Morți leșinați, la fiind sfârșit de sezon, nimeni nu se mai preocupă să facă ceva. Băi, uite câtă lume pe plajă aici, pe șezlonge, uite. Mai frumos. E plin, da, e plin. Mai călduță. E plin. Ce am observat, nu știu cât de bine ne auzim acum la loviturile astea de valuri, dar la noi la hotel și am observat și în celelalte în plimbarea noastră de aseară că sunt tineri care fac pe ospătari sau pe chelneri sau pe debarasatorii, pe piccolo, pe habar n-am. Și nu par că au mai mult de 14 ani, frate. Adică Oana chiar zicea, băi, ăștia au 12 ani. Da, nu, par foarte mici, cu siguranță au între... Sunt foarte tineri, Da. nu-s majori cu siguranță. Nu, Și întrebarea e cum se poate așa ceva? Poate sunt de la licee, de profil, habar n-am, pe turism, pe ceva, habar n-am, dar în orice caz ar trebui să aibă peste 14 ani dacă sunt de la licee și fac practică. Probabil au 14 ani, dar par Foarte mici, și da. mai mici unii. Și asta chiar ni se pare foarte ciudat, adică na, să vezi copii muncind și, atenție, e o țară din Uniunea Europeană, nu știu acum, încă o dată, nu știu dacă e doar o presupunere în legătură cu vârsta lor și nici de legalitatea documentelor pe care le au sau așa mai departe, dar în orice caz, foarte ciudat. Da, și încă o dată, nu e doar la noi în hotel treaba asta, e și la altele mai de renume, prin centrul de la filmat chiar aseară. Da. Cam asta am avut de raportat momentan. Mai revenim cu impresii și opinii pe parcurs. Ce-i, mă, supăratele? Are un bețișor. Bună seara și bine v-am găsit, dragii moșului. Bună seara. Unde suntem? Ce facem? Vaccina. La cină? Mâncăm corect. La cine la cină? La ei la cină. Avem o cină cinstită. Suntem on fire în seara asta. Salațuri, friptururi, carbohidrațuri, cartofuri, Verdețuri. fasolichiuri, năuturi, cepuțuri, roșiuțuri, nu mai știu ce, cartofi prăjiți, bineînțeles, chiar și da, fasolica asta. Deja suntem într-un mic dejun englezesc la cină, practic. Efectiv. Iarăși ne-am luat din toate câte puțin, le gustăm pe toate. Nu facem risipă alimentară, atenție, mâncăm tot de aici, adică nu vă gândiți. După aia mergem acasă și facem foame. Și pe urmă, da, mergem acasă și facem foame. Nu, facem antrenament, pentru că după ce mănânci atât de mult, trebuie să faci antrenament, trebuie să te antrenezi. Trebuie să scoți carbohidratul, trebuie să scoți și să îl transformi în ceva util, în energie, spre exemplu. Energie verde. Energie verde. Asta e o reclamă la Hidroelectrica. Energie verde.
Bun, să aveți poftă, luați cu pâinică. Hidroelectrica, trimiteți facturile alea. Apropo, da, chiar trimiteți-ne facturile alea, că de când așteaptă mama facturile, băi frate, mă, trimiteți facturile alea hidroelectrica mai repede, că vrem să vă plătim și ce naiba. Chiar așa. Bun, luați cu pâinică, noi o să luăm aceiași cartofi de air fryer, că na, suntem, cum ziceam, fraieri, așa. Și cred că revenim și cu desertul, nu știu. Cum ți se pare până acum? Ce mănânci acolo? Mănânci ce găsești. Da. Hai. Mâncare. Nu e ce... lumină, e mâncare. Nu e vreo lumină. Bine, mă, Illuminati. Revenim la desert atunci. Da, nu știu ce, la desert același... Ăsta e desertul, da, uite. Desertul... Dacă vrei altceva, te duci și îți propui. Desertul campionilor. Doar Oana mănâncă așa ceva. Eu mănânc porcării chimicale. Coloranți cu gelatină. Nu, mă, mănânc și eu tot de-astea. Uite, mi-au și o pară, un măr, o prună. Hai, că am prune în gură, gata. Am deja prune în gură. Uite cine mai are prune în gură.